Jim Carrey s-a născut James Eugene Carey în Ontario, Canada, pe 17 ianuarie 1972. Era cel mai mic dintre cei 4 frați, familia lui s-a mutat foarte des prin suburbiile din Ontario când acesta era copil. Percy, tatălui, a fost cântăresc de jazz și lucra ca și contabil pentru a aduce bani în casă. Kay, mama acestuia, suferea de depresie și paranoia și nu putea să lucreze. Familia a început să observe că Jim, încă de mic, era foarte talentat și făcea tot felul de mutre și fețe amuzante, iar tatăl lui încuraja acest comportament. În școala generală, el și-a dat seama că își făcea foarte mulți prieteni dacă se prostea. În una din dăți, prosteala a ajuns la cote atât de intense încât Jim a râs așa de tare și a dat cu capul de bancă, crăpându-și dintele din față. Un lucru pe care l-a scos în evidență în rolul Tântălăul și Gogomanul. Tatăl său a găsit un anunț pentru un club de stand-up comedy din Toronto. Acesta avea să fie big break-ul lui Jim. Cel puțin așa credea toată lumea. Totul părea să fie perfect, dar când acesta s-a urcat pe scenă, acesta a fost huiduit.